Hreanul, o rădăcină cu un gust puternic și piperat, aduce numeroase beneficii pentru sănătate. Este bogat în substanțe nutritive precum vitamina C, potasiu și fibre alimentare. Datorită conținutului de vitamina C, hreanul ajută la întărirea sistemului imunitar și la combaterea infecțiilor. De asemenea, are proprietăți antibacteriene și antivirale, fiind util în prevenirea răcelilor și gripei. Consumul regulat de hrean poate stimula digestia și poate ameliora disconfortul gastrointestinal. De asemenea, este asociat cu beneficii pentru sănătatea respiratorie, putând contribui la desfundarea căilor respiratorii și la ameliorarea simptomelor de astm sau sinuzită. Hreanul poate fi consumat proaspăt, sub formă de sos, sau adăugat în diverse preparate pentru a adăuga un gust picant și a beneficia de proprietățile sale medicinale. Hreanul, o rădăcină puternic aromatică, este apreciat pentru gustul său distinct și beneficiile sale pentru sănătate. Cu toate acestea, există și contraindicații de luat în considerare. Consumat în exces, poate irita stomacul și tractul digestiv, declanșând senzații neplăcute, precum arsuri sau disconfort abdominal. Persoanele cu probleme gastrointestinale preexistente ar trebui să fie precaute în consumul acestuia. De asemenea, hreanul poate provoca reacții alergice la unele persoane, manifestându-se prin umflarea gâtului sau dificultăți respiratorii. Este important ca acești indivizi să evite consumul sau să consulte un specialist înainte de a încerca hreanul. În general, este recomandat să fie consumat cu moderație și să fie introdus treptat în dietă pentru a evita eventualele neplăceri. Integrarea hreanului în dieta noastră poate aduce numeroase beneficii nutriționale și culinare. Poți începe prin adăugarea unei lingurițe de hrean ras în salate sau sosuri pentru un plus de aromă și prospețime. Hreanul poate fi și un excelent înlocuitor al sosurilor grase, oferind o notă picantă și revigorantă. De asemenea, poți prepara un condiment delicios din hrean ras, amestecat cu iaurt sau smântână, perfect pentru a însoți fripturi sau pește. Pentru cei creativi în bucătărie, hreanul poate fi inclus în rețetele de murături sau alte preparate, aducând un gust inconfundabil. Nu uita că hreanul poate fi și un adjuvant excelent în tratarea răcelilor și a congestiilor nazale, fiind util în supe sau ceaiuri. Integrând hreanul în dieta noastră, putem să ne bucurăm de toate beneficiile sale nutritive într-un mod gustos și variat.